Bă, tu vrei să nu-ți mai fie rușine când stai fără tricou vara, dar bași din astea când ai chef de snack-uri. Ești nebun, nici nu mă mir că ți rușine. Fii atent cu ce poți să înlocuiești. Năut, tată. Iei o conservă din asta de 400 de grame, după ce scoți lichidul din ea, rămân 240 de grame de năut. Iei un bol, torci aici în bol, condimentezi cu ce vrei. Eu aici am sare, usturoi granulat și ceva condimente de pui. Amesteci frumos. Hai, bă, cam așa. Iei frumos năutul, îl bagi în air fryer și pui pe 20 de minute, până vezi că-s crispy. Haide. Și gata, așa ar trebui să arate. Sub 400 de calorii aici, 22 de grame de proteină, 65 de carbs, 19 de fibre și plus că e năut, e foarte sănătos și foarte bun. Haide. Nu mai mâncați chipsuri, încercați chestia asta că e foarte bună. Mănânci din astea când ai chef de snack-uri și o să vezi că nu o să mai fie rușine să dai rost tricou. Fii șmecher, nu fi fraier.